oficial, s-au închis urnele de puțin timp și vă pot spune cine sunt marii câștigători ai alegerilor locale din București în 2024. Doamnelor și domnilor, primarul capitalei pentru următorii 4 ani, adică până în 2028, va fi nimeni altul decât Nicu Șordan! Profesorul de matematică i-a cucerit definitiv pe bucureșteni și oamenii l-au votat cu 45% din totalul de voturi. M-am uitat la comentarii. Ce bou! Pe locul 2, clasându-se de departe, Gabriela Firea. Că doamna Firea, în loc să facă spitale și cămine nefamiliști, a făcut fântâne aterizene. Și pe locul 3 se clasează un primar în care mulți și-au pus speranțele pe internet. Cristian Popescu Piedone cu doar 13%. Am plecat spre primăria capitalei, ne vedem pe 9 iunie, ieșiți la vot. Dacă toți ne așteptam ca în capitală să iasă Nicu Șordan, ei bine, marea surpriză vine din sectorul 1. Știți voi, ăla cu șobolan și gunoaie pe străzi? De șobolani? De că s-a vorbit și de urși. Ați văzut urși, șobolani? Nu, urși n-am văzut. Plică, unde ați văzut mizerie? Eu n-am văzut. Primar în sectorul 1, încă nu se știe cine va fi. Este egalitate între George Tuță și primărița actuală a sectorului 1, Clotilde Armand, cu 41%. Cred că trebuie să ne concentrăm pe soluții. Ei bine, rămâne ca soarta sectorului 1 să se decidă peste noapte. La sectorul 2 a fost foarte, foarte strânsă treaba. Umăr la umăr s-au bătut Rareș Hopinga cu 43% și actualul primar al sectorului 2, Radu Mihaiu. Bătaie mare pe cele două mari sectoare ale Bucureștiului. O să ne țină suspansul ăsta până mâine dimineață. Se dă lupta până la ultimul vot. Nici o surpriză în sectorul al treilea, unde Robert Nevoiță intră liniștit în cel de-al patrulea mandat cu 65%, unul dintre cei mai longevivi din capitală. Nu că reușesc, așa îmi place. Practic, omul ăsta va bifa 16 ani la primăria sectorului 3, ceea ce înseamnă că 100% face el ceva bine acolo. Zero stres și în sectorul 4, unde Daniel Băluță a luat fix 67% dintre voturi și intră și el fără niciun stres în mandatul numărul 3. Noi am făcut lucrurile, noi, nu eu, nu Robert. Sincer, la cum a ajuns să arate sectorul 4, cred că va sta mulți ani și el acolo fără nicio emoție. La sectorul 5, Piedone Junior l-a răzbunat pe bătrânul Piedone, care a pierdut rușinos capitala și a câștigat practic în numele tatălui său primăria sectorului 5 cu 48% dintre voturi. Am crescut admirându-l pe tata. Practic primăria rămâne în familie. Iar în sectorul 6, Ciprian Ciucu, actualul primar, s-a detașat cu 64% dintre voturi și e mai mult decât sigur că a câștigat următorul mandat. Ce am înțeles noi din alegerile astea? Că bucureștenii au ieșit într-un număr relativ mic la vot, aproximativ 40% dintre oamenii cu drept de vot. Iar față de alegerile trecute, suntem tot pe acolo. 36,5% față de 36,2% în 2020. Se pare că noi aici în capitală nu prea ne pasă realmente de cine ne conduce, dar per total eu zic că am făcut alegerile corecte. Și nu uitați, dacă n-ai votat, n-ai dreptul să te plângi în următorii 4 ani.